Salutare tuturor! Bine v-am găsit, dragilor, la un nou videoclip. Astăzi este vorba despre ceapă și motivul pentru care ea se strică în pământ. Am scos câteva cepe afectate. Nu avea sensul să le țin, așa că am identificat problema și am scos atât cepele stricate, cât și cele din jurul lor. Astea sunt cepele pe care le-am găsit stricate în zona asta, putrezite, și am preferat să scot tot rândul ca să nu se întindă problema. Am pus în lădița asta și acum rămâne să cercetez bine fiecare ceapă în parte și, bineînțeles, o parte o folosesc la mâncare, o parte, v-am mai spus și în anii trecuți cum procedăm noi, o tăiem, o punem în pungi, o congelăm. Când gătim, scoatem strictul necesar, cantitatea dorită și deja avem ceapa pregătită pentru a fi gătită. De ce se strică ceapa în pământ? Motivul principal ar fi acela că nu am respectat rotația culturilor. Spre exemplu, anul trecut ceapa a fost plantată în același loc unde am plantat-o și anul acesta. Știam foarte bine că nu se cultivă ceapă după ceapă sau ceapă după usturoi, dar am zis că poate este suficient că am venit cu fasolea. Adică anul trecut, spre exemplu, am scos ceapa și am semănat fasolea, pentru că fasolea mai dezinfectează aici colo solul. Dar nu, n-a fost suficient pentru că nu a avut timp fasolea să crească suficient de mare, deci practic când a venit toamna era în formă de răsad, deci nu a crescut prea mult, neavând nici parte de precipitații prea multe. Și am mai spus, chiar dacă noi udăm, nu se compară apa pe care o folosim noi cu apa de ploaie. Așadar, ăsta ar fi motivul principal, că nu am respectat rotația culturilor, deci eu ceapă am pus în același loc în care am pus anul trecut. Neavând spațiu disponibil să-mi pun alte parcele, am mers la risc. Un alt motiv pentru care ar putea să se strice ceapa e că solul este infestat. Prezintă ciuperci, boli fungice și atunci ceapa poate fi afectată, bineînțeles, dacă solul nu a fost dezinfectat. Și noi nu am dezinfectat, din păcate, anul ăsta cu nimic. N-am folosit decât cenușă în adaos pentru a dezinfecta, dar se vede că nu este suficient, pentru că cenușa până la urmă dezinfectează, dar nu poate fi folosită ca și fungicid. Dacă avem boli fungice, atunci e mai greu cu cenușa. Deci ar fi trebuit o soluție cu care să dezinfectăm parcelele în care am avut ceapa. Dar acum faptul este consumat, anul viitor o să fiu atentă înainte să plantez ceapa, să și dezinfectez solul. Și da, trebuie să găsesc un alt spațiu pentru anul viitor, adică să nu mai plantez ceapă pe aceleași rânduri unde am plantat anul acesta ceapă. Nu se pierde nimic până la urmă, am mai spus, se recuperează ce e de recuperat. Dacă nu are viermi și nu e putrezit bulbul, îndepărtez ce e afectat și folosesc la mâncare. Ar mai fi un motiv pentru care ar putea să se strice ceapa în pământ, ori umiditatea prea crescută, adică pământul este umed, băltăcește și atunci se favorizează apariția bolilor fungice, sau ori e prea uscat și prea neaerisit și atunci ar putea să cauzeze apariția stricăciunii, a trezirii, pentru că dacă pământul este beton și nu este bine aerisit, nu este afânat, atunci da, e posibil să avem parte și de probleme de genul acesta. Deci sunt mai mulți factori și
trebuie un pic, după părerea mea, cel mai bine este să verificăm problemele și să le îndepărtăm. Spre exemplu, acolo sigur am ceapă stricată pentru că frunzele sunt uscate, n-a crescut și aici, sigur, ceapa e putrezită. Deci nu o las, pentru că nu are sens să o mai las în pământ, îndepărtez unde este problema. Și iarăși mai e o problemă referitor la arbacicul folosit. Dacă nu este bine selectat și nici nu este tratat, din ce surse le cumpărăm, ei bine, se prea poate să apară și problema asta. Nici selectat, adică bulbi foarte micuți și bulbi foarte mari. Deci am avut de toate mărimile și e drept că nici n-am tratat-o pe toată. Nu am avut timp, n-am plantat totul deodată și nici n-am tratat totul deodată și n-am tratat-o toată. Asta da. Am mai făcut o greșeală anul acesta că nu mi-am tratat tot arbacicul. Doar parțial și asta e. Data viitoare trebuie să țin cont de mai multe aspecte. Da, nu trebuie să lăsăm, dacă observăm problema asta la ceapă, nu o lăsăm să se întindă, pentru că, vedeți, aici am omis. N-am venit la timp, am lăsat ceapa la fața locului și mi s-a întins problema până aproape tot rândul. Și de aceea zic, dragilor, cel mai bine este să verificăm și când avem problema să o îndepărtăm, nu o lăsăm să se întindă. Spre norocul meu am găsit loc în o altă parcelă unde n-am mai avut ceapă anul trecut și acolo se prezintă foarte bine. Deci rotația culturilor este esențială ca să nu cumva să ne pricopsim cu boli la ceapă și să avem parte de astfel de probleme. Aici, spre exemplu, nu am avut ceapă anul trecut. Și aici se prezintă foarte bine. Și mai am un loc în care nu am avut ceapă anul trecut și la fel se prezintă foarte bine. Deci pentru iarnă, cu siguranță de acolo voi recolta ca să am pentru consumul de iarnă ceapă uscată. În rest, da, trebuie îndepărtat unde am avut probleme, trebuie cercetat toate rândurile, pentru că anul trecut pe toate aceste rânduri am avut ceapă. Am știut ce fac, să nu credeți că n-am știut, dar am zis că poate, totuși nu o să fie toate afectate. Acum, într-adevăr, nu sunt toate afectate, dar trebuie foarte bine cercetat să văd unde mai sunt probleme ca să pot să le țin sub control și să dezinfectez cu ceva, o soluție. Eu o să folosesc apa oxigenată, o soluție de apă oxigenată pentru dezinfectarea solului, pentru că apa oxigenată este bun fungicid, bactericid, deci dezinfectant cu care se poate folosi cu succes și în grădină pentru dezinfectarea semințelor, a solului și pentru diverse probleme ale plantelor în același timp. Bun. Acestea fiind spuse, dragilor, mă opresc aici. Eu vă mulțumesc pentru atenție, multă sănătate, toate cele bune vă doresc. La revedere!